Bună dimineața, colegi! Înainte ca să trecem la ordinea de zi, vroiam să spun că în perioada următoare este foarte important să finalizăm anumite procese începute la diverse ministere și să începem să consultăm cu publicul strategiile la care am lucrat în aceste luni și săptămâni. Domnule Gherciu, eu vă rog până la sfârșitul lunii să fie finalizată strategia de securitate alimentară. Acum se vorbește foarte mult despre problemele agricultorilor. Trebuie să oferim și o predictibilitate, care sunt planurile noastre, care sunt prioritățile la care lucrăm în contextul rectificării bugetului, care ar fi anumite resurse suplimentare pe care le putem aloca, așa cum am luat decizia să compensăm 100% pentru accizul la motorină, pentru întreprinderile mici și mijlocii. Vedem, am discutat despre subvenționarea la un litru de lapte. Trebuie să decidem care este politica în acest domeniu și care sunt detaliile, mecanismele de implementare. Lucrăm și la sporirea capacității de depozitare. Trebuie toate aceste lucruri care sunt în strategie, trebuie documentul finalizat și să fie consultat cu toată lumea ca să existe această predictibilitate și să nu fie anxietatea în sector, pentru că toată lumea înțelege că ne așteaptă o toamnă complicată din cauza războiului din Ucraina și în special a problemelor de logistică. Domnul Gherciu. Stimată doamnă prim-ministru, stimați colegi, dimineața am discutat cu colegii. La începutul săptămânii viitoare vom avea un draft pentru o discuție internă, ca până la finele săptămânii viitoare să fie prezentat publicului larg ca să fac cunoștință cu acele măsuri care ne le-am propus să le inițiem. De asemenea, vom finaliza și cu conceptul privind rambursarea accizii la motorină integral pentru categoria mici și mijlocii. Vă rog să prioritizăm ca să putem trece repede prin toate procedurile guvernului. De asemenea, în pregătire pentru toamnă, doamna Cantaragiu, trebuie să prioritizăm subiectele legate de aprovizionarea cu lemne. Vă rog foarte mult aceasta să fie principalul subiect la care să lucrăm, să avem un program de asigurare cu lemne, să ne asigurăm că nu cresc prețurile. Dacă este nevoie să solicităm asistență din exterior, deci Ministerul Muncii și Protecției Sociale lucrează la mecanismul de reducere a vulnerabilității energetice, care va oferi anumite compensații țintite pentru gaze, electricitate, energie termică, dar este nevoie și de acțiune pe partea de aprovizionare cu lemne. De aceea vă rog aceasta în următoarele săptămâni și luni să fie prioritatea în lucrul Ministerului. Și aș vrea să văd un program de aprovizionare cu lemn. De asemenea, știu că Ministerul Infrastructurii și Dezvoltării Regionale lucrează la o strategie de securitate energetică, care tot va fi spre toamnă. Dacă ne puteți da, domnul Spână, o estimare. Da, stimată doamnă prim-ministru, este adevărat, împreună cu partenerii, experții, s-a început lucru pe diferite paliere a strategiei. Am început cu eficiența energetică, regenerabile. Deci odată la zilele sau în săptămânile care au trecut, dar și acum au loc aceste grupuri de lucru în care se discută fiecare subiect separat. Conform estimărilor noastre, în septembrie vom avea conceptul strategiei care va fi consultat public, inclusiv se va lua decizia pentru, în baza acestui concept, elaborarea strategiei, iar draftul strategiei va fi gata până la finalul anului și sper că la începutul anului viitor deja să putem aproba acest document. Noi vedem un document pe termen mai lung decât tradițional. Vorbim, cel puțin în grupurile inițiale, se vorbește de o strategie până în anul 2050, ori înțelegem că aceste provocări în domeniul energeticii
vor fi de durată și țara trebuie să fie pregătită pentru aceste toate scenariile de viitor. Evident, în acest domeniu, transformările durează, mai ales atunci când este vorba despre investiții în infrastructură. Poate dacă am fi avut strategii de securitate energetică pe termen lung până acum, care să funcționeze și să fie urmate, atunci am fi într-o situație mult mai ușoară. De asemenea, eu vreau foarte mult să vă rog, eu știu că ne confruntăm cu multe provocări, probleme, este mult pompierism, dar vă rog să atrageți atenția la executarea bugetului. Și lucrăm la modificarea bugetului, trebuie să venim cu programe noi în contextul creșterii prețurilor și cel târziu, la 1 septembrie, să avem aceste programe pentru diferite categorii de cetățeni care se confruntă cu, deci că, în special, categoriile de cetățeni cu venituri reduse. Deci să vedem care sunt acei oameni care au nevoie cel mai mult de ajutor și să orientăm resurse către aceste persoane. Da, nu o să putem să-i ajutăm pe toți, dar statul trebuie să fie alături de oamenii care au nevoie de ajutor. Da, domnul Spătar. Stimată doamnă prim-ministru, sunt de acord cu dumneavoastră. Noi, la Ministerul Muncii și Protecției Sociale, suntem pe ultima sută de metri în elaborarea hotărârii de guvern pentru reforma ajutorului social, în care vom extinde acoperirea programului și vom ținti mai bine inclusiv pensionarii cu pensii mai mici, familiile cu mulți copii, persoanele din zonele rurale care nu găsesc locuri de muncă. Vom susține păturile vulnerabile. De asemenea, dumneavoastră ați menționat, pregătim și programul de reducere a vulnerabilității energetice, în care vor fi alocate fonduri pentru compensații țintite la tarifele de energie electrică, gaze și căldură. Și de asemenea, vom avea un mecanism de subvenționare a înlocuirii aparatelor electrocasnice pentru cei mai vulnerabili. Mulțumesc. Da, vă mulțumesc. Este important să vorbim și despre planurile noastre, pentru că lucrăm la mai multe lucruri în paralel, dar până ele vor fi adoptate, trebuie oricum să cunoască cetățenii că avem mai multe programe de ajutor care vor fi adoptate în următoarele săptămâni și luni. Vă mulțumesc și acum, dacă sunt propuneri pentru ordinea de zi, domnul Popescu, vă rog. Stimată doamnă prim-ministru, rog să suplimentăm ordinea de zi a ședinței de guvern cu proiectul hotărârii Guvernului cu privire la Comisia Guvernamentală pentru identificarea și achiziționarea unui imobil destinat Ambasadei Republicii Moldova în Republica Franceză. Este bugetat, da? Da. Vă rog frumos. Stimată doamnă prim-ministru, rog să suplimentăm ordinea de zi a ședinței cu proiectul hotărârii de guvern privind prelungirea stării de urgență. Mulțumesc, doamna Misael Nichitin. Și mai erau propuneri? Ok. Cine este pentru adoptarea ordinii de zi cu propunerile enunțate? Aprobat. Începem cu subiectul cu privire la cadre. Domnul Popescu, vă rog. Stimată doamnă prim-ministru, stimați colegi, în temeiul articolului 86 alineatul 2 din Constituția Republicii Moldova și articolul 10 alineatul 6 din legea cu privire la serviciul diplomatic se prezintă pentru examinare și aprobare propunerea Ministerului Afacerilor Externe și Integrării Europene privind rechemarea domnului Victor Țvircun din funcția de ambasador extraordinar și plenipotențiar al Republicii Moldova în statul Qatar și prin cumul în Sultanatul Oman și în statul Kuwait, din data de 23 septembrie 2022, înaintând președintelui Republicii Moldova proiectele decretelor respective. Rog să susțineți această propunere. Întrebări? Cine este pentru susținerea acestei propuneri? Aprobat? În temeiul aceeași baze legislative, propun rechemarea domnului Victor Haruță din funcția de ambasador extraordinar și plenipotențiar al Republicii Moldova în Emiratele Arabe Unite și prin cumul în Regatul Arabiei Saudite și în Regatul Bahrain, din data de 23 septembrie 2022,
înaintând președintelui Republicii Moldova proiectele decretelor respective. Rog să susțineți această propunere. Cine este pentru adoptarea acestei hotărâri? Aprobat. Continuați. În baza acelorași prevederi legale, propun rechemarea doamnei Tatiana Pârvu din funcția de ambasador extraordinar și plenipotențiar al Republicii Moldova în regatul țărilor de jos, din data de 28 septembrie 2022, înaintând președintelui Republicii Moldova proiectele decretelor respective. Rog să susțineți. Cine este pentru susținerea acestei propuneri? Aprobat. Mai propunem rechemarea doamnei Angela Ponomariov din funcția de ambasador extraordinar și plenipotențiar al Republicii Moldova în Regatul Unit al Marii Britanii și Irlandei de Nord, din data de 28 septembrie, înaintând președintelui Republicii Moldova proiectele decretelor respective. Rog să susțineți. Cine este pentru aprobarea acestei propuneri? Aprobat. Continuați? Nu, atât. Nu mai avem pe astăzi. Vă mulțumesc. Trecem la următorul subiect. Domnul Rusu, vă rog. Stimată doamnă prim-ministru, stimați membri ai guvernului, prezint atenției dumneavoastră proiectul legii privind dreptul de autor și drepturile conexe, elaborat în contextul necesității de armonizare a prevederilor legislației în acest domeniu la reglementările acquis-ului comunitar relevant, având menirea de a oferi un grad ridicat de protecție autorilor și titularilor de drepturi de autor și conexe, prin instituirea unui cadru legal care oferă posibilitatea valorificării operilor și altor obiecte protejate de aceste drepturi, de a stabili un mecanism clar de colectare, repartizare și achitare a remunerației de către organizațiile de gestiune colectivă și responsabilizarea tuturor părților implicate în acest proces, precum și de a spori gradul de transparență în activitatea organizațiilor de gestiune colectivă. Elaborarea prezentului proiect de act normativ se subscrie printre obiectivele Guvernului în domeniul culturii, stabilite în planul de acțiune a Guvernului pentru anii 2021-2022, aprobat prin hotărârea Guvernului numărul 235 din 2021, acțiune de la punctul 19.5.1. La fel, menționez că asigurarea respectării drepturilor de autor și conexie reprezintă un obiectiv de cooperare între Republica Moldova și Uniunea Europeană, care rezultă din prevederile acordului de asociere, titlul 5, comerț și aspecte legate de comerț, capitolul 9, drepturi de proprietate intelectuală. Prin proiect se propun a se reglementa aspecte importante precum cadrul juridic aplicabil dreptului de autor și drepturilor conexe, atribuțiile AGP în domeniul dreptului de autor și drepturilor conexe, condițiile de protecție a operilor și obiectelor drepturilor conexe, excepțiile și limitările exercitării dreptului de autor și drepturilor conexe, instituirea normelor privind utilizarea anumitor opere și a altor obiecte ale protecției, fără autorizarea titularilor de drepturi și fără plata vreunei remunerații în beneficiu persoanelor nevăzătoare cu deficiențe de vedere sau cu dificultăți de citire a materialelor imprimate. Revizuirea sistemului de gestiune a dreptului de autor și a drepturilor conexe, reguli în baza cărora se exercită gestiunea colectivă, inclusiv limitarea comisionului de gestiune colectivă, statutul organizațiilor de gestiune colectivă, transparența și controlul activității acestora. Totodată, se reglementează sancțiuni ce pot fi aplicate organizațiilor de gestiune colectivă în cazul nerespectării prevederilor legale. Proiectul legii a fost coordonat cu toate autoritățile publice responsabile, precum și cu alte părți interesate. La fel, acesta a fost supus expertizei de compatibilitate în conformitate cu procedura stabilită de legea numărul 100 din 2017 cu privire la actele normative și regulamentul privind armonizarea legislației Republicii Moldova cu legislația Uniunii Europene, aprobat prin hotărârea Guvernului numărul 1171 din 2018. Urmarea avizării repetate a proiectului de lege, Centrul de Armonizare a Legislației a comunicat lipsă de obiecții și propuneri adiționale. De asemenea, proiectul a fost supus expertizei anticorupție și expertizei juridice,
iar recomandările Centrului Național Anticorupție și ale Ministerului Justiției, inclusiv ale altor autorități și părți interesate participante la procesul de avizare și corespunzător argumentele AGP pe marginea acestora, se regăsesc în sinteza obiecțiilor și propunerilor aferentă proiectului legii privind dreptul de autor și drepturilor conexe. Totodată, proiectul care a fost publicat pe pagina Guvernului a suferit careva modificări în urma ședinței de lucru, cât și a ședinței interinstituționale cu secretarul de stat al Ministerului Economiei. În contextul celor expuse, rog susținerea dumneavoastră în vederea aprobării proiectului legii privind dreptul de autor și drepturile conexe. Mulțumesc! Vă mulțumesc, domnule Rusu. Există mai multă informație în spațiu public despre organizațiile de gestiune colectivă a drepturilor de autor. Ne puteți spune un pic mai concret cum va fi îmbunătățită transparența activității acestor organizații? Da, doamnă prim-ministru, însă și se reglementează atât în timp cât ca și procedură colectarea, repartizarea și achitarea remunerației către titularii de drepturi. Drept urmare, artiștii, interpreții vor ști cu siguranță care va fi acea remunerație ce urmează a fi încasată din partea organizațiilor de gestiune colectivă, cât și sunt obligați prin lege să fie modificate atât statutele în baza cărora urmează să activeze, dar totodată să publice pe pagina lor oficială anumite acte de interes public, cât și de interes a artiștilor și titularilor de drepturi. Deci va fi această notificare, cum este în România? Întocmai. Ca urmare a notificării, la moment nu se reglementează procedura de notificare și trecerea acelui termen de 3 ani, iar în nou proiect de lege se prevede că termenul de 3 ani în care poate titularul de drepturi să-și revindice acea remunerație pentru drepturile de autor și drepturile conexe curge din momentul în care a fost adusă la cunoștință notificarea cu privire la sumele ce urmează a fi încasate. Și există preocuparea printre artiști, oamenii de artă, că reducerea acestei taxe de la 3% la 0,3% va scade contribuțiile la aceste organizații de gestiune colectivă și în consecință deci nu vor fi compensate suficient drepturile de autor. Cum vedeți dumneavoastră implementarea acestui comision în așa fel ca să nu aibă de pierdut artiștii și oamenii de art? Ca efect a adoptării legii, artiștii, interpreții și alți titulari de drepturi nu o să aibă de suferit cu privire la remunerația care va fi încasată, ba din contra, remunerația va crește cu cel puțin 10%, ținând cont că comisionul de gestiune colectivă a organizațiilor de gestiune colectivă se reduce până maxim la 30%, iar cu privire la nemijlocit, la remunerație compensatorie cu privire la copie privată, pe lângă faptul că a fost diminuat procentajul care este prevăzut la moment în lege, au fost compensat sau a fost cumva suplinit numărul de echipamente și suporturi materiale pentru care vor fi achitate această remunerație. Din calculele care au fost efectuate de către Ministerul Economiei în baza informațiilor care au fost prezentate de către Serviciul Vamal, această sumă și nu va suferi la fel cum nu suferă și cealaltă care este colectată pe baza drepturilor patrimoniale obligatorii prevăzute de lege. Aveți și careva estimări? Se estimează că în baza implementării acestei legi se va colecta nemijlocit pentru copii privată în jur de plus 3 milioane de lei la ce se colectează la moment. Vă mulțumesc. Și de asemenea au fost insinuări cu privire la prevederile ce țin de coruptibilitate. Ați lucrat cu CNA, ați introdus în lege toate
prevederile necesare pentru ca să scadem riscurile de coruptibilitate? Întocmai, stimată doamnă prim-ministru, am avut ulterior primului aviz a Centrului Național Anticorupție, am avut o ședință interinstituțională în care am epuizat toate propunerile de modificare sau completare a proiectului de lege, rămânând doar o singură propunere cu ceea ce privește la cumularea de atribuții a AGP-ului, cum ar fi inițiativa legislativă, controlul și sancțiunea. Consider că aceste prerogative sau aceste atribuții trebuie să rămână la AGP în vederea creierii unui sistem mult mai transparent și corect față de titularii de drepturi de autor și conexie. Vă mulțumesc foarte mult. Eu cred că aceste discuții pot continua și în Parlament. Este o lege de interes major pentru artiști, oamenii de artă și trebuie să continuăm aceste consultări publice care au avut loc în ultimele luni și vor fi continuate și de colegii din Parlament. Vă mulțumesc. Alte întrebări? Dacă nu sunt, cine este pentru susținerea acestui proiect de lege? Adoptat. Vă mulțumesc. În continuare, doamna Cantarăgiu, vă rog. Stimată doamnă prim-ministru, stimați colegi, prezint atenție dumneavoastră proiectul hotărârii de guvern privind proiectul legii pentru modificarea unor acte normative, legea numărul 86 din 2014 privind evaluarea impactului asupra mediului, legea numărul 11 din 2017 privind evaluarea strategică de mediu, legea numărul 851 din 1996 privind expertiza ecologică. Proiectul legii are scopul de asigurarea protecției mediului, prevenirii și sau diminuarea efectelor negative asupra mediului, inclusiv asupra sănătății umane și dezvoltarea durabilă a Republicii Moldova, prin consolidarea cadrului normativ în domeniul evaluării de mediu în conformitate cu cerințele principiului statului de drept și a standardelor internaționale. Proiectul este elaborat conform planului de acțiune a Guvernului pentru anii 2021-2022, acordul de asociere Republica Moldova-Uniunea Europeană, angajamentelor din Tratatul de Constituire a Comunității Energetice și deciziile Consiliului Ministerial al Comunității Energetice privind obligația de transpunere în legislația națională a Directivei 2014/52 a Uniunii Europene, privind evaluarea efectelor proiectelor publice și private asupra mediului. Necesitatea modificărilor propuse sunt condiționate de lacunele de reglementare identificate, conflicte de norme, prevederi învechite, care nu permit aplicarea clară a procedurilor de evaluare de mediu. Proiectul legii de modificare a unor acte normative va asigura reducerea impactului asupra mediului a proiectelor publice și private la etapele inițiale de planificare, prin identificarea celei mai avantajoase opțiuni de dezvoltare a activității planificate, care să nu dăuneze mediului și sănătății populației. Diminuarea cheltuielilor pentru restabilirea ecosistemelor și biodiversității prin reglementarea evaluării biodiversității, reducerea poverii administrative pentru agenții economici, fiind diminuat termenul procedurii de evaluare a impactului asupra mediului, implicarea, consultarea și participarea populației la etapa timpuriei de evaluare de mediu și luarea deciziei finale de către autoritățile competente privind evaluarea impactului asupra mediului și evaluarea strategică de mediu, doar după consultarea cu publicul. Excluderea avizului expertizei ecologice este condiționat de faptul că legea existentă este depășită, iar activitățile supuse expertizei ecologice se dublează cu cele din anexa 2 la legea privind evaluarea impactului asupra mediului. Astfel, lista activităților supuse evaluării impactului a fost unificată prin ajustarea capacităților din anexa numărul 2 acestei legi, respectiv abrogarea legii privind expertiza ecologică. Modificarea sistemului evaluării de mediu este necesară în scopul asigurării compatibilității cu cerințele Directivei 2014/52 a Uniunii Europene, Convenției ESPO și Protocolul Evaluarea Strategică de Mediu, Convenției Aarhus, pentru a consolida calitatea procedurii de evaluare a impactului asupra mediului și simplificarea etapelor de evaluare a impactului asupra mediului prin transformarea acestui
acestuia într-un instrument eficient și funcțional al politicii de mediu de prevenire și nu în ultimul rând pentru îmbunătățirea sinergiei cu alte acte normative și documentele de politici naționale. În contextul celor expuse anterior, rog susținerea proiectului. Vă mulțumesc. Întrebări? Dacă nu sunt, cine este pentru susținerea acestui proiect? Aprobat. Vă mulțumesc. În continuare, domn Budeanschi. Stimată doamnă prim-ministru, stimați membri ai Guvernului, vă prezint atenției dumneavoastră proiectul hotărârii Guvernului cu privire la aprobarea proiectului de lege pentru modificarea unor acte normative. Proiectul conține prevederi de modificare legii 419 din 2006 privind datoria sectorului public, garanțiile de stat, recreditarea de stat și a legii 131 din 2015 privind achizițiile publice pe aspectele ce țin de colaborarea cu agențiile internaționale de rating în procesul emisiei valorilor mobiliare pe piețele financiare externe, oferirea dreptului Ministerului Finanțelor de a selecta și a încheia contractele cu instituțiile financiare specializate și companiile juridice, emisiunea valorilor mobiliare de stat direct persoanelor fizice prin intermediul unei platforme electronice, îmbunătățirea calității datelor privind statistica datoriei sectorului public prin consolidarea datelor, raportarea de către întreprinderile de stat, municipale și societățile comerciale cu capital integral sau majoritar public a informației privind garanțiile acordate, stabilirea dreptului Ministerului Finanțelor de a efectua controle pe teren la dealerii primari, reglementarea procesului de autorizare a contractării datoriei și emiterii garanțiilor de către unitățile administrativ-teritoriale, îmbunătățirea gestionării datoriei de stat al Republicii Moldova în conformitate cu bunile practici internaționale în domeniul Ministerul Finanțelor va elabora planul anual al împrumuturilor care va include structura și volumul finanțării deficitului bugetului de stat pe anul respectiv. Toate aceste modificări vor permite o evidență și o gestiune mai bună a datoriei publice. La ziua de astăzi există careva lacune privind evaluarea corectă a datoriei existente, în special pe faptul că nu există o consolidare a acesteia. Proiectul a fost avizat de către Banca Națională a Moldovei, Ministerul Economiei, Ministerul Afacerilor Externe și supus expertizei juridice și anticorupției. În contextul celor expuse, vă rog susținerea proiectului. Mulțumesc. Mulțumesc. Întrebări? Dacă nu sunt, cine este pentru aprobarea acestui proiect? Aprobat. În continuare, domnul Spătar. Stimată doamnă prim-ministru, stimați membri ai Guvernului, prezint atenție dumneavoastră proiectul de hotărâre de guvern pentru modificarea regulamentului privind modalitatea de calculare a pensiilor și modalitatea de confirmare a stagiului de cotizare pentru stabilirea pensiilor. Începând cu 22 martie 2022, participarea la acțiunile de luptă pentru apărarea integrității teritoriale și a independenței Republicii Moldova în perioada 2 martie 13 august 1992 se asimilează stagiului total de cotizare necesar acordării dreptului la pensie în temeiul legii numărul 156 din 1998. Acest proiect a fost elaborat în scopul stabilirii modalității de asimilare a perioadei de participare la acțiunile de luptă pentru apărarea integrității teritoriale și a independenței Republicii Moldova ca stagiu necontributiv al asiguratului, în mărime triplă. Totodată, proiectul de hotărâre de guvern prevede mecanismul privind modalitatea de confirmare a perioadei sus menționate prin legitimație de veteran de război de model nou și certificat cu indicarea perioadei de participare la acțiunile de luptă pentru apărarea integrității teritoriale și independenței Republicii Moldova, eliberate de către Ministerul Apărării. În urma acestor modificări, participanții la acțiunile de luptă vor avea pensiile mărite datorită faptului că stagiul de cotizare aferent perioadei de luptă va fi luat în calcul în mărime triplă. Rog să susțineți acest proiect. Mulțumesc. Vă mulțumesc mult. Legea a fost deja adoptată în această privință și avem și resursele în buget, corect, domn Budeanschi? O știre bună pentru veterani. Cine este pentru aprobarea acestui proiect? Vă mulțumesc. În continuare, doamna Misail Nikitin.
Stimată doamnă prim-ministru, stimați membri ai Guvernului, prezint atenției dumneavoastră proiectul hotărârii Guvernului pentru aprobarea regulamentului tip privind organizarea serviciilor de salvare acvatică și a stațiilor de salvare pe apă. Regulamentul este elaborat de către Inspectoratul General pentru situații de urgență și vine să elimine lacunele de ordin normativ și organizațional, având în vedere că în prezent stațiile care se află în gestiunea autorităților publice locale activează în lipsa unor acte normative de reglementare. Este de menționat că în urma ultimei evaluări a capacităților stațiilor de salvare pe apă efectuate de către Inspectoratul General pentru situații de urgență au fost constatate mai multe deficiențe. Respectiv, conform regulamentului, autoritățile publice locale vor realiza un spectru larg de acțiuni care vor duce la creșterea calității serviciilor de salvare pe apă și diminuarea riscului producerii de înnecuri. De asemenea, regulamentul prevede organizarea și efectuarea de către Inspectoratul General pentru situații de urgență a instruirilor primare și continue, perfecționarea cunoștințelor profesionale ale angajaților postului, organizarea instruirilor și altor activități în vederea menținerii și sporirii capacității de intervenție. Menționăm că în Republica Moldova sunt înregistrate peste 3600 de bazine acvatice. Urmarea efectuării unei analize de către IGSU, circa 165 de bazine necesită să fie amenajate cu stații de salvare pe apă în vederea asigurării condițiilor de siguranță pentru odihnă și agrement. În prezent, pe teritoriul țării funcționează doar 19 stații și posturi de salvare pe apă în regim 24/24 de ore. Totodată, de către personalul posturilor de salvare pe apă, anual sunt salvate de la ANEC circa 340 de persoane și se acordă ajutor calificat pentru circa 1800 de persoane. Urmarea celor expuse, rog susținerea proiectului. Ați lucrat și cu reprezentanții autorităților publice locale în elaborarea acestui proiect important? Da, proiectul a fost consultat și cu autoritățile publice locale, astfel încât să avem o bună sinergie între prevederile actelor normative, dar și posibilitățile autorităților publice locale. Inclusiv au fost discutate și aspectele care țin de alocațiile resurselor financiare în cazul în care ele vor fi necesare. Alte întrebări? Dacă nu sunt, cine este pentru susținerea acestui proiect? Vă mulțumesc. În continuare, domnul Serebrean. Stimată doamnă prim-ministru, stimați membri ai Guvernului, prezint proiectul de hotărâre a Guvernului care prevede aprobarea programului activităților de reintegrare a țării pentru anul 2022, care a fost elaborat și definitivat în corespundere cu mecanismul stabilit de regulamentul cu privire la modul de selectare și evidență a proiectelor în cadrul programului activităților de reintegrare a țării aprobat prin hotărârea Guvernului numărul 131 din 2014. Alocațiile financiare pentru activitățile de reintegrare a țării în sumă de 15 milioane de lei au fost aprobate prin legea bugetului de stat pentru anul 2022, numărul 205-2021. În anul curent, concursul de proiecte pentru activitățile de reintegrare a țării s-a desfășurat în perioada 1 februarie-11 martie curent, fiind colectate 117 propuneri de proiecte, dintre care 36 de proiecte cu un buget de 15 milioane de lei au acumulat un punctaj de evaluare maxim și au fost aprobate de către membrii Comisiei de Selectare instituite prin dispoziția Guvernului numărul 46D-2022, în componența căreia au fost incluși reprezentanții Ministerului Finanțelor, Ministerului Infrastructurii și Dezvoltării Regionale, Ministerului Justiției, Cancelariei de Stat și Centrului Național Anticorupție. Proiectul de hotărâre a fost supus consultării publice, avizării și expertizării. Recomandările au fost luate în considerare la definitivarea proiectului. Solicit suportul dumneavoastră și aprobarea proiectului. Vă mulțumesc. Înțeleg că câștigătorii au fost deja anunțați și a fost publicat pe site-ul Guvernului. Este acum foarte important să reușim să absorbim aceste resurse. Mai ales în contextul actual, mai ales luând în considerație necesitatea acestor proiecte. Alte întrebări? Dacă nu sunt, cine este pentru susținerea acestei hotărâri?
Vă mulțumesc. În continuare, doamna Cantaragiu. Stimate doamnă prim-ministru, stimați colegi, prezint atenției dumneavoastră proiectul hotărârii Guvern cu privire la aprobarea regulamentului privind transferurile de deșeuri, elaborat în temeiul prevederilor articolului 64 alineatul 2 din legea privind deșeurile, precum și într-o executare a hotărârii Parlamentului numărul 1599 din 1998 de aderare la Convenția Basel privind controlul circulației transfrontaliere a deșeurilor periculoase și eliminarea acestora. Obiectivul principal al prezentului regulament este asigurarea protecției mediului în vederea respectării cerințelor privind securitatea ecologică la importul, exportul și tranzitul deșeurilor în condiții sigure, care sunt transferate pentru spre valorificare și eliminare doar în țări care acceptă importul și care dețin capacitățile necesare, asigurând trasabilitatea acestora până la destinația finală, în scopul prevenirii transferurilor ilegale de deșeuri. Măsura propusă de prezentul proiect de hotărâre de guvern va realiza sarcina de armonizare a legislației naționale cu legislația și practicile Uniunii Europene prin transpunerea integrală a câtorva regulamente a Uniunii Europene privind transferul de deșeuri. Proiectul constituie un mecanism de aplicare a Convenției de la Basel la nivel european, fiind un document complex care oferă reglementări și soluții pentru orice scenariu care poate avea loc în timpul unui transfer al deșeurilor până la finalizarea acestuia. Proiectul stabilește condițiile la care sunt supuse transferurile de deșeuri și procedurile care trebuie să fie urmate pentru a le autoriza, având la bază notificarea și consimțământul prealabil scris, mult mai complex și mai riguros decât cel actual stabilit pentru deșeurile periculoase și nepericuloase. Aprobarea proiectului de hotărâre implică abrogarea hotărârii Guvern numărul 637 din 2003 privind controlul transportului transfrontalier a deșeurilor și eliminării acestora, care nu este ajustat la noile prevederi stabilite de legea privind deșeurile, luând în considerație că prin anexa numărul 7 din lege au fost acceptate la import unele categorii de deșeuri, precum cele hârtie, sticlă, fier sau oțel, tutun și altele. Astfel, importul acestor categorii de deșeuri, deși este permis conform legii menționate, nu a fost reglementat procedural prin actul normativ existent. Avantajele principale urmare aprobării proiectului hotărârii de guvern cu privire la aprobarea regulamentului privind transferurile de deșeuri sunt: regulamentul privind transferul de deșeuri va crea condiții pentru transferuri sigure de deșeuri, trasabilitatea acestora și va garanta aplicarea unui tratament adecvat al deșeurilor la destinația finală. Obiectivul și componenta principală și predominantă al prezentului regulament reprezintă protecția mediului, asigurarea respectării cerințelor privind securitatea ecologică la importul, exportul și tranzitarea deșeurilor, inclusiv eliminarea acestora. Este important să se organizeze și să se reglementeze supravegherea și controlul transferurilor de deșeuri, astfel încât să se țină seama de necesitatea de a conserva, proteja și îmbunătăți calitatea mediului și sănătatea oamenilor și să promoveze o aplicare mai uniformă a reglementărilor în cauză. O cooperare internațională eficientă privind controlul transferurilor de deșeuri va contribui la promovarea schimbului de informații, răspunderea comună și eforturi de cooperare între state pentru a garanta gestionarea ecologic-rațională a deșeurilor la nivel transfrontalier. Aplicarea regulamentului va permite adoptarea măsurilor necesare pentru a garanta că deșeurile importate sau exportate sunt gestionate pe toată durata transferului, inclusiv în timpul valorificării sau eliminării în țara de destinație, fără a periclita sănătatea oamenilor și fără a utiliza procedee sau metode care ar putea dăuna mediului. Instalația care primește deșeurile va fi obligată să funcționeze în conformitate cu standardele de protecție a mediului și a sănătății oamenilor. Totodată, regulamentul va crea premize pentru reducerea transferurilor ilegale de deșeuri, iar persoana care se află la originea unui transfer ilegal va fi obligată să retragă deșeurile în cauză sau să adopte măsuri alternative pentru recuperarea sau eliminarea acestora. În contextul celor expuse și în scopul respectării angajamentelor asumate în cadrul acordului de asociere, propun susținerea proiectului hotărârii de guvern menționat. Vă mulțumesc. Întrebări? Dacă nu sunt, cine este pentru susținerea acestui proiect? Aprobat. În continuare, doamna Misail Nikitin.
Stimată doamnă prim-ministru, stimați membri ai Guvernului, prezint atenției dumneavoastră proiectul hotărârii Guvernului cu privire la inițierea negocierilor și aprobarea semnării acordului de grant dintre Guvernul Republicii Moldova și Agenția Japoneză de Cooperare Internațională pentru proiectul privind îmbunătățirea echipamentelor de prevenire a incendiilor. Acordul de grant prevede achiziționarea a 9 autospeciale și 10 autoscări de intervenție la incendii și descarcerare, de care va beneficia Inspectoratul General pentru Situații de Urgență. De asemenea, conform proiectului, pompierii și salvatorii vor fi instruiți să utilizeze echipamentele recepționate. Dotarea cu echipamente va contribui esențial la creșterea securității și siguranței populației, va duce la reducerea timpului de răspuns în situațiile excepționale, precum și va contribui la sporirea performanțelor de intervenție în situații de urgență. Proiectul de grant propus pentru negocieri și aprobarea semnării prezintă obiectul acordului, întocmit prin schimb de note între Guvernul Republicii Moldova și Guvernul Japoniei, semnat la 26 noiembrie 2021. Acesta are drept scop confirmarea deschiderii Guvernului Japoniei de a oferi Guvernului Republicii Moldova mijloace financiare nerambursabile în valoare de 1.549 milioane ieni japonezi. Urmarea celor relatate, rog susținerea proiectului. Vă mulțumesc. Întrebări? Dacă nu sunt, cine este pentru susținerea acestui proiect? Aprobat. Veste bună. Discutăm de mai mult timp despre necesitatea îmbunătățirii echipamentelor pentru IGSU și ele sunt costisitoare. Este foarte important asistența pe care o primim din partea partenerilor și în acest caz din partea Japoniei. În continuare, doamna Nimerenko, vă rog. Stimată doamnă prim-ministru, stimați colegi, propun atenției proiect hotărârii de guvern pentru inițierea negocierilor și aprobarea semnării acordului întocmit prin schimb de note privind cea de-a treia fază de asistență tehnică pentru Centrul de Medicină Tradițională Chineză din Republica Moldova. Centrul de Medicină Tradițională Chineză a fost inaugurat în 2011 în cadrul primei faze a proiectului dat în baza acordului semnat dintre Guvernul Republicii Moldova și Guvernul Republicii Populare Chineze, fiind unul dintre primele centre de acest gen în Europa de Est, finanțarea fiind asigurată de către partea chineză, beneficiar direct fiind Universitatea de Stat de Medicină și Farmacie Nicolae Tistimețanu. Durata primei faze a proiectului a fost 2 ani și 7 luni și a inclus lucrări de renovare a clădirii, crearea a centrului, înzestrarea acestui cu echipament, mobilier, plante medicinale și toate necesare activității, inclusiv activitatea 3 medici specialiști chinezi cu translator pe perioada anilor 2011-2013. Durata fazei a doua a fost de 2 ani, în 2016-2018, în care a fost asigurată activitatea unui alt grup din 4 medici specialiști în medicina tradițională chineză și un translator, care împreună cu medicii autohtoni au desfășurat activitate clinică în 3 domenii prioritare: acupunctură, kinetoterapie și fitoterapie chineză. Rezultatele obținute și succesul la pacienți în implementarea primilor două faze au motivat fondatorii centrului de a iniția faza actuală a treia, care are drept scop continuarea cadrului de cooperare pentru dezvoltarea moldo-chineză și fortificarea acestui centru, delegarea unei noi echipe de specialiști chinezi, furnizarea echipamentelor, consumabililor, medicamentelor chinezești naturale, colaborarea în domeniul instruirii, perfecționării calificării profesionale a medicilor din Republica Moldova în domeniile de medicină tradițională chineză. Cheltuielile specificate de partea chineză vor fi decontate în baza asistenței gratuite de către partea chineză prevăzute în acordul de cooperare tehnică și economică între guvernul ambelor țări, semnat la 15 decembrie 2011. Proiectul tratatului internațional prezentat a trecut toate procedurile interne reglementate de legea privind tratatele internaționale ale Republicii Moldova. Reieșind din cele menționate, rog susținerea proiectului. Mulțumesc. Vă mulțumesc, doamna Nimerenko. Cine este pentru aprobarea acestei hotărâri? Vă mulțumesc. În continuare, domnul Budeanschi. Stimată doamnă prim-ministru, stimați membri ai Guvernului, vă prezint atenției dumneavoastră proiectul cu privire la abrogarea hotărârii Guvernului numărul 777 din 1997 privind perfecționarea mecanismului de reglementare a comerțului exterior. Hotărârea menționată a fost
aprobată în vederea reglementării și perfecționării comerțului exterior. Ulterior aprobării acestui act normativ, domeniul dat a fost supus mai multor reforme, în urma cărora legiuitorul a aprobat sau a modificat, completat mai multe acte normative care stabilesc reglementări aferente comerțului exterior, altele decât cele din actul citat. Printre aceste documente, acte legislative sunt Codul Vamal, Codul Fiscal, Legea numărul 62 din 2008 privind reglementarea valutară, Legea numărul 105 din 2003 privind protecția consumatorilor și multe alte legi. Astfel, conținutul hotărârii Guvernului numărul 777 din 1997 este desuiet și contravine actelor normative aprobate ulterior în domeniul menționat. Ori în acest sens se impune abrogarea acestuia. Astfel, această hotărâre va curăța puțin spațiul normativ și va elimina acele contradicții care încă mai persistau. Urmare celor relatate, rog susținerea proiectului. Mulțumesc! Mulțumesc, domnul Budeanschi. Întrebări? Dacă nu sunt, cine este pentru susținerea acestui proiect? Vă mulțumesc. În continuare, doamna Mihailov Moraru. Mulțumesc, stimată doamnă prim-ministru, stimați membri ai Guvernului. Propun atenție dumneavoastră pentru aprobare hotărârea de guvern cu privire la încheierea unui contract de asistență juridică și anume privind împuternicirea Ministrului Justiției să semneze în interesele statului și în numele Guvernului contractul de asistență juridică cu compania de avocatură GST din SUA în parteneriat cu Biroul Asociat de Avocați Burac și Asociații pentru reprezentarea intereselor statului în acțiunea înaintată de Energolians împotriva Republicii Moldova, cauze pendinte la Curtea de Apel Districtuală a Statelor Unite pentru Districtul Columbia, precum și actele, acordurile și procesele verbale necesare pentru buna executare și realizare a contractului numit. Menționez faptul că este un litigiu cu anumită durată din 2019, a cărui obiect ține de recunoaștere și executare pe teritoriul Statelor Unite a sentinței arbitrare a Tribunalului Arbitral ad hoc din Franța, din octombrie 2013, și cu privire la încasarea anumitor sume din contul Republicii Moldova. Hotărârea în cauză, în privința acestei hotărâri, au fost mai multe faze judiciare examinate la moment, fiind depusă cerere de apel de către Biroul Asociat de Avocați invocat în cauză. Deoarece Biroul Asociat invocat în cauză a câștigat și oferta în baza unui concurs, oferta fiind considerată cea mai rezonabilă, avantajul fiind și asigurarea continuității pentru reprezentarea intereselor statului Republicii Moldova, considerăm oportun admiterea acestei reprezentări de către această companie pe acest litigiu. Implementarea prezentului proiect nu presupune alocarea unor surse suplimentare de la bugetul de stat, întrucât sumele pentru acoperirea cheltuielilor în caz au fost alocate Ministerului Justiției prin intermediul legii 112-2022 privind modificarea bugetului de stat 2022. Mai menționez faptul că proiectul în cauză a fost supus și expertizei anticorupție. Rog susținerea proiectului. Vă mulțumesc. Întrebări? Dacă nu sunt, cine este pentru susținerea acestei hotărâri? Vă mulțumesc, aprobat. Și în continuare, din nou, doamna Mihailov Murar. Mulțumesc, stimați membri ai Guvernului. Propun atenție pentru aprobare hotărârea Guvernului cu privire la încheierea unui contract de asistență juridică și din nou împuternicirea Ministrului Justiției să negocieze și să semneze în interesele statului și numele Guvernului contractul de asistență juridică cu Biroul Asociat de Avocați Ceachir, Zamfir și Partenerii în parteneriat cu firma din Kinstelar, din Ucraina, pentru reprezentarea intereselor statului în acțiunea înaintată de către societatea comercială Stilex din Ucraina împotriva Republicii Moldova în instanțele judecătorești din Ucraina, precum și actele, acordurile și procesele verbale necesare pentru buna executare și realizarea contractului numit. Menționez faptul că în 2021, la prima fază de examinare a acestui caz, Curtea de Apel din Kiev a admis cererea reprezentantilor Ministerului Republicii Moldova privind încetarea procesului, deoarece cauza nu urma a fi judecată în procedură civilă. Însă, ulterior, acea hotărâre a fost contestată la Înalta Curte de Casație a Ucrainei și remisă spre examinare în fond la prima instanță.
Totodată, urmare a concursului organizat, compania Biroul Asociat de Cechir, Zamfir și Partenerii, având oferta cea mai potrivnică și pentru asigurarea continuității, a fost desemnată câștigătoare. De aceea rog susținerea proiectului dat, având în vedere și faptul că prezentul proiect nu presupune iarăși alocarea unor surse suplimentare de la bugetul de stat, pentru că suma pentru acoperirea cheltuielilor a fost prevăzută de $7,000, a fost alocată Ministerul Justiției prin intermediul legii 112 privind din 2022, privind modificarea bugetului de stat pentru 2022. Și acest proiect a fost avizat și supus expertizei anticorupție. Rog susținerea proiectului. Vă mulțumesc. Întrebări? Dacă nu sunt, cine este pentru susținerea acestui proiect? Aprobat. În continuare, domnul Spână, vă rog. Stimată doamnă prim-ministru, stimați membri ai Guvernului, se prezintă atenției dumneavoastră proiectul hotărârii Guvernului cu privire la reorganizarea unor întreprinderi de stat, care a fost elaborat în temeiul prevederilor legii cu privire la Guvern, legii privind administrarea și deetatizarea proprietății publice și legii cu privire la întreprinderea de stat și întreprinderea municipală. Proiectul vizează reorganizarea Combinatului Republican de Instruire Auto, persoană juridică absorbită, prin fuziunea absorpție cu întreprinderea de stat, administrația de stat a drumurilor, persoană juridică absorbantă, în vedere remedierii situației economice la întreprinderile vizate. Relevăm că prezentul proiect de hotărâre are ca scop consolidarea bazei tehnico-materiale a întreprinderii de stat, administrația de stat a drumurilor, prin absorpția Combinatului Republican de Instruire Auto, întru asigurarea cu sediu a întreprinderii de stat, administrația de stat a drumurilor, pentru a exclude cheltuielile de chirie pe care le suportă anual. Totodată, fuzionarea întreprinderilor vizate este o soluție viabilă și pentru întreprinderea de stat Combinatul Republican de Instruire Auto, aflată în incapacitate de plată, care va permite crearea unei întreprinderi puternice din punct de vedere economic, administrația de stat a drumurilor, căreia îi vor fi transmise drepturile și obligațiile, inclusiv bunurile imobile cu suprafață totală de 3.974 metri pătrați și terenul aferent cu suprafață de 5,1 hectare, care la moment este în gestiunea Combinatului Republican de Instruire Auto. Stimată doamnă prim-ministru, menționez că asupra acestor bunuri, pornind de la faptul că această companie este cu datorii, au fost și anumite încercări de, sau a apărut în spațiu public despre anumite încercări de preluare acestor bunuri. Complementar, proiectul prevede că disponibilizarea personalului persoanei juridice absorbite se va efectua în conformitate cu legislația muncii în vigoare, iar transmiterea patrimoniului de la persoana juridică absorbită către persoana juridică absorbantă se va efectua în conformitate cu prevederile regulamentului cu privire la modul de transmitere a bunurilor proprietate publică, aprobat prin hotărârea Guvernului numărul 901 din 2015. Proiectul a fost supus avizării și expertizării conform procedurii reglementate de cadrul normativ. În temeiul celor expuse, rog susținerea proiectului de hotărâre. Vă mulțumesc. Întrebări? Dacă nu sunt, cine este pentru susținerea acestei hotărâri? Aprobat. Și acum avem mai multe avize. Domnul Spătaru, vă rog. Stimată doamnă prim-ministru, prezint atenției dumneavoastră proiectul hotărârii Guvernului privind aprobarea avizului asupra proiectului de lege prin modificarea articolului 2 din legea numărul 121-2001 cu privire la protecția socială suplimentară a unor categorii de populație, înaintat cu titlul de inițiativă legislativă numărul 150 din 21 aprilie 2022 de către un grup de deputați. Proiectul prevede acordarea dreptului la alocații lunare de stat persoanelor antrenate de organele puterii locale la strângerea munițiilor și a tehnicii militare, la deminarea teritoriului și a obiectelor după anul 1992, în cuantum de 750 de lei, prin completarea articolului 2, alineatul 1, sub punctul 8, la legea numărul 121 din 2001. Potrivit calculelor prezentate de către Casa Națională de Asigurări Sociale, pentru implementarea proiectului, vor fi necesare mijloace financiare în mărime de 29,6 lei pe lună pentru 39 de potențiali beneficiari noi de alocații lunare de stat. Acești bani sunt, se încadrează în bugetele aprobate anterior în acest an. Luând în considerare scopul urmărit de proiect de a asigura cu măsuri de protecție socială toți veteranii de război, din care fac parte și persoanele vizate de acest proiect de lege, susținem conceptual, în limitele transferurilor de la bugetul de stat către bugetul asigurărilor sociale de stat pentru anul 2022, propunerea legislativă înaintată de
deputați. Rog susținerea avizului prezentat. Mulțumesc. Vă mulțumesc. Întrebări? Dacă nu sunt, ce este pentru susținerea acestui aviz? Aprobat. În continuare, domnul Gherciuc. Stimată doamnă prim-ministru, stimați colegi, prezint atenție dumneavoastră proiectul hotărârii Guvernului cu privire la aprobarea avizului asupra proiectului de lege pentru modificarea unor acte normative înaintat cu titlul de inițiativă legislativă. Proiectul supus avizării are drept scop modificarea legii numărul 119 din 2018 cu privire la medicamentele de uz veterinar și anexii numărul 1, capitolul 3, actele permisive care se încadrează în categoria certificatelor la legea numărul 160 din 2011, privind reglementarea prin autorizarea activității de întreprinzător și vizează în principal perfectarea cadrului legal privind procedura existentă de înregistrare a medicamentelor de uz veterinar prin simplificarea cerințelor de înregistrare față de medicamentele de uz veterinar înregistrate, autorizate în una din țările spațiului economic european sau de către Agenția Europeană pentru Medicamente. Stabilirea unor prevederi stricte privind interdicția de administrare a medicamentelor de uz veterinar cu efect antimicrobian, dacă acestea urmează a fi administrate cu scopul de a promova, stimula creșterea animalelor și restricționarea comerțului electronic, distribuția angro și cu amănuntul cu medicamentele de uz veterinar, care se eliberează numai în baza prescripției veterinare. Adoptarea proiectului propus va asigura societatea cu medicamente de uz veterinar de o calitate mai înaltă, iar medicii veterinari vor avea la dispoziție medicamentele de uz veterinar mai eficiente, respectiv rezultate mai înalte în urma tratamentelor aplicate în procesul de creștere a animalelor. Acest fapt va impulsiona direct dezvoltarea sectorului zootehnic, ce reprezintă o ramură importantă a economiei naționale și o verigă de bază în asigurarea securității alimentare interne. Proiectul înaintat cu titlul de inițiativă legislativă a fost avizat de ministerele și instituțiile de resort, iar obiecțiile înaintate au fost examinate și incluse în proiectul propus spre aprobare. Reieșind din cele expuse, rog susținerea proiectului prenotat. Vă mulțumesc. Întrebări? Dacă nu sunt, cine este pentru susținerea acestui proiect? Aprobat. Continuați, domnul Gherciuc. Stimată doamnă prim-ministru, stimați colegi, se prezintă spre atenția dumneavoastră avizul la proiectul de lege pentru modificarea legii numărul 668 din 1995 pentru aprobarea listei unităților ale căror terenuri destinate agriculturii rămân în proprietatea statului. Proiectul de lege prevede excluderea din anexă la legea dată a unui lot de teren agricol de 2,5 hectare aflat în gestiunea întreprinderii de stat, stațiunea didactică experimentală Criuleni, în scopul folosirii lui ca teren pentru construcția unității de procesare a subproduselor de origine animală nedestinate consumului uman. În vederea realizării angajamentului Republicii Moldova asumat prin acordul privind cea de-a treia finanțare pentru proiectul Agricultura Competitivă în Moldova. Totodată, informăm că bunul imobil cu suprafața de 2,5 hectare amplasat în orașul Criuleni, raionul Criuleni, urmează a fi format ca un nou bun imobil prin separare de bunul imobil cu numărul cadastral 3101101138, suprafața totală fiind de 96,8 hectare. În contextul celor expuse, comunicăm că terenul cu suprafața de 2,5 hectare, ce urmează a fi exclus din legea numărul 668 din 1995, va rămâne în continuare în gestiunea întreprinderii de stat, stațiunea didactică experimentală Criuleni. Mulțumesc. Întrebări? Dacă nu sunt, cine este pentru susținerea acestui proiect? Aprobat. În continuare, doamna Mihailov Murar. Stimată doamnă prim-ministru, stimați membri ai Guvernului, propun atenției dumneavoastră pentru aprobare avizul asupra amendamentelor la proiectul de lege pentru modificarea articolului 75 din legea 68 din 2016 cu privire la expertiza judiciară și statutul expertului judiciar în baza inițiativei legislative a unor deputați numărul 8 din 2022. Cu privire la amendamentul numărul 06-03-54 din 14 aprilie 2022, prin care se propune completarea articolului 75 legea 68 cu aliniatul 5 prim, privind faptul că costurile expertizelor judiciare efectuate în scopul instituirii unor măsuri de ocrotire sunt suportate de bugetul de stat,
se susține, fiind apreciat drept justificate argumentele autorului amendamentului. Acest amendament presupune cheltuieli din contul bugetului de stat doar pentru expertizele judiciare, nu și cele extrajudiciare, în scopul instituirii unor măsuri de ocrotire. Cu privire la amendamentul numărul 7 din 14 martie 2022, prin care se propune completarea aliniatului U8 al articolului 75 din legea menționată, prin care expertiza judiciară pentru stabilirea paternității necesară pentru revendicarea dreptului la pensie de întreținere a copiilor cu dizabilități se efectuează gratuit pentru persoanele a căror buget familial nu depășește suma de 3.000 de lei, nu poate fi susținut din următoarele motive. Autorul amendamentului nu a efectuat o analiză în privința impactului bugetar generat de implementarea normelor propuse și nu a estimat costul acestora, nefiind respectate prevederile articolului 30 al legii 100 cu privire la actele normative, cu privire la fundamentarea economică financiară a propunerii și că nefiind respectate prevederile articolului 17 alineatul 2 din legea finanțelor publice și responsabilității bugetar fiscale, pe faptul că pe parcursul anului bugetar în curs nu pot fi puse în aplicare decizii ce conduc la majorarea cheltuielilor bugetare, dacă impactul financiar al acestora nu este prevăzut în buget. Ori în virtutea articolului 131 alineatul 6 din Constituție, nicio cheltuială bugetară nu poate fi aprobată fără stabilirea sursei de finanțare. Rog susținerea avizului. Mulțumesc. Întrebări? Dacă nu sunt, cine este pentru susținerea acestui aviz? Aprobat. Continuați, doamna Mihaela. Mulțumesc. În continuare se propune spre aprobare avizul asupra proiectului de lege pentru modificarea unor acte normative în baza inițiativei legislative numărul 86 din 2022 a unor deputați. Scopul acestui proiect se referă la instituirea unui mecanism de suport acordat guvernatorului Găgăuziei și președintelui Adunării Populare a Găgăuziei pentru a asigura eficacitatea activității împuternicirilor acestora. Principalele prevederi propuse se referă ca conducătorii menționați să fie asistați de un cabinet propriu, fiind necesară în acest sens operarea modificărilor de rigoare în legea 80 cu privire la statutul personalului din cabinetul persoanelor cu funcții de demnitate publică și în legea 270 privind sistemul unitar de salarizare în sectorul bugetar. Deși conceptual ți-ar accepta această inițiativă, prin acest aviz se propune ca Guvernul să nu susțină inițiativa înaintată în versiunea prezentată, deoarece, contrar notei informative, crearea cabinetului, precum și salarizarea personalului, va atrage după sine o creștere a costurilor și este necesară în acest sens o anumită estimare și fundamentare economică. Se comunică însă disponibilitatea de a reveni asupra proiectului de lege propus într-o formulă revizuită, însoțită de estimările privind impactul financiar al normelor propuse asupra bugetului public național. Rog susținerea avizului asupra proiectului de lege vizat. Doamna Vlah, vă rog. Bună ziua. Я хотела для себя уточнить. У нас единственная причина – это финансовое покрытие, которое возникает. Ну, не только. Госпожа Влах, вот, например, у наших вице-премьеров тоже нету кабинета. И мы в контексте реформы административной реформы и в контексте изменений к бюджету можем продолжать говорить об этом. Идея в том, чтобы не расти государственный аппарат без определенных правил и принципов, которые общие, да, то есть не относятся только к одному члену правительства или к другому. То есть мы обговаривали этот аспект, и думаю, просто нужно еще... Дам премьер-министр, здесь вот передо мной закон, здесь указано, что собственные кабинеты могут иметь и председатель парламента, и могут иметь председатели фракции, премьер-министр, первый замминистр, замы премьера, министры, народные адвокаты, председатель счетной палаты, генеральный примар, генеральный директор центральных административных органов. А глава автономии является одновременно руководителем исполнительной власти в регионе, одновременно является членом правительства. А если речь идет о финансовых ресурсах, то эти ресурсы финансовые будут изысканы из регионального бюджета. Не запрашивается, чтобы финансирование шло из бюджета Республики Молдова. Здесь в инициативе основная идея заключается в том, чтобы законодательно закрепить, чтобы и председатель законодательного собрания Гагаузии, и глава автономии имели данный кабинет. Законодательно закрепить, а дальше источники финансирования – это будет региональный бюджет. Поэтому я прошу поддержать и дать положительное заключение с учетом поправки того, что финансирование будет изыскано из бюджета региона.
Eu am o propunere. Noi sperăm foarte mult că vom avea și o decizie pozitivă vineri referitor la statutul de țară candidat, care va presupune anumite modificări în cadrul general de gestionare a funcției publice. Vom veni cu anumite modificări și în privința cabinetelor altor demnitari și propun să discutăm asta și să găsim o soluție până la ședința guvernului care va avea loc în Comrat, sperăm la sfârșitul lunii iulie. Dacă sunteți de acord, pentru că, încă o dată, repet, nu trebuie să avem o abordare separată. Eu cred că aici trebuie să abordăm și existența cabinetelor la vicepremieri, alți miniștri, cum sunt organizate cabinetele în contextul procesului de integrare europeană. Din câte îmi amintesc, domnul Budeanscu, dumneavoastră tot nu aveți cabinet. Domnul Țurcanu, deci vicepremierii nu au cabinete și am avut o discuție mai largă, doamna Vlah. Eu propun să discutăm în echipă și să venim până la sfârșitul lui iulie cu anumite propuneri în acest sens. В этой связи я предлагаю тогда не давать отрицательного заключения, снять с повестки дня, приостановить рассмотрение этого вопроса. В общем, не давать заключения, и если мы будем все рассматривать в контексте общем, тогда и включить этот вопрос тоже. И сейчас не давать отрицательного заключения вообще. Да, eu cred că este o propunere judicioasă, noi am dorit să păstrăm termenii pentru actele care vin din Parlament, dar cred că în acest caz putem să nu votăm pe acest aviz. Mulțumesc. Să-l scoatem din ordinea de zi și să discutăm până la sfârșitul iulie. Procedural trebuie să votăm excluderea din ordinea de zi sau... Haideți să votăm pentru excluderea acestui aviz din ordinea de zi. Cine este pentru? Rog să votăm. Este exclus și vom reveni la el în contextul discuțiilor mai largi. În continuare, din nou doamna Mihailov Mărar. Sau au fost deja ambele. Domnul Spătaru, vă rog. Stimată domnul prim-ministru, stimați colegi, prezint atenție dumneavoastră avizul asupra proiectului de lege cu privire la acordarea suportului financiar unic beneficiarilor de pensii și alocații sociale de stat, înaintat cu titlul de inițiativă legislativă numărul 129 din 8 aprilie 2022. Proiectul prevede acordarea unui suport financiar unic beneficiarilor de pensii, al cărui cuantum nu depășește 4.000 de lei. Deși suntem de acord cu faptul că în această perioadă trebuie să promovăm măsuri care ar crește veniturile celor mai vulnerabile categorii de cetățeni, considerăm că acest lucru trebuie realizat prin asigurarea unor venituri lunare stabile. În acest scop, pensia minimă a fost crescută de la 1.188 lei în septembrie 2021 la 2.278 lei și 80 de bani astăzi, ceea ce înseamnă că pentru pensionarii cu cele mai mici pensii, veniturile lunare au crescut cu peste 40% în această perioadă. Mai mult de jumătate din beneficiarii de pensii au astăzi pensia legată de pensia minimă. Adițional, toate pensiile au fost indexate cu 14% în luna aprilie. Pentru bugetul sistemului de pensii au fost alocate 23% mai multe resurse în acest an față de anul precedent, ceea ce înseamnă că deficitul fondului social a crescut de la 15 puncte procentuale la 30 de puncte procentuale. Și acest deficit este finanțat din bugetul de stat. Bugetul asigurării sociale de stat a crescut cu 6 miliarde de lei, de la 27 la 33 de miliarde. Propunerea de a acorda un suport unic, deși ar ajuta pe termen scurt pe unii beneficiari de pensii, nu ar avea un impact de durată și nu reprezintă o soluție optimă pentru rezolvarea situației celor mai vulnerabili pensionari. Pentru această categorie, noi extindem accesibilitatea programului de ajutor social și promovăm măsuri adiționale de asistență socială, precum cantinele sociale și serviciile de îngrijire la domiciliu. În acest moment, finanțarea măsurilor prevăzute de inițiativa legislativă supusă avizării ar necesita fonduri suplimentare care nu sunt prevăzute în bugetul de stat, iar autorii proiectului nu au identificat sursele necesare. Totodată, reieșind din faptul că resursele financiare existente sunt direcționate spre realizarea angajamentelor deja asumate, din păcate, proiectul de lege supus avizării nu poate fi susținut de guvern în acest moment. Rog susținerea avizului.
Vă mulțumesc, domnule Spătaru. Oricum trebuie să venim cu aceste programe despre care ați vorbit la începutul ședinței, care reformează ajutorul social și crește ajutorul pentru persoanele vulnerabile, acest program de reducere a vulnerabilității energetice. Trebuie să ne gândim și care ar fi anumite măsuri extraordinare în contextul crizei cu care ne confruntăm. Într-adevăr, am făcut anumite creșteri, dar oamenii s-au așteptat la creșteri reale și creșterea reală s-a adeverit a fi mai mică din cauza acestei inflații, deși eu înțeleg că există creștere reală, chiar dacă luăm în considerație inflația. Totuși, rog să continuăm să analizăm posibilitățile bugetului, care sunt persoanele care au nevoie de ajutor și să venim cu programe adiționale. Sunt de acord, domnul prim-ministru. Noi elaborăm nu numai programul de ajutor social și programul de reducere a vulnerabilității energetice, dar și mecanisme prin care să absorbim fondurile externe care sunt alocate Republicii Moldova de către donatorii internaționali în contextul crizei refugiaților și o parte din aceste fonduri vor fi distribuite către comunitatea de moldoveni care a găzduit refugiații, nu doar pentru familiile care găzduiesc refugiații, dar și pentru populația locală. Și în acest sens vom face niște modificări în fondul de susținere a populației, în legea respectivă, pentru ca să ne asigurăm că resursele sunt direcționate și către cei mai vulnerabili moldoveni, chiar dacă au găzduit sau nu refugiați. Asta este adițional și mecanisme vor fi anunțate curând în acest sens. Vă mulțumesc. Domnul Budeanschi? Doar aș vrea să atrag atenție că avizul nu înseamnă că noi suntem categoric împotriva la acordarea unor suporturi unice. Deci, în anumite condiții, noi putem aplica astfel de mecanisme. Mersi. Sunt de acord. Sunt de acord. Cine este pentru susținerea acestui aviz? Aprobat. Vă mulțumesc. Continuați, domnul Spătar. Încă un aviz, stimați colegi, prezint atenție dumneavoastră proiectul hotărârii Guvernului privind aprobarea avizului asupra proiectului de lege privind compensarea majorării prețurilor la pâine pentru unele categorii de consumatori, înaintat cu titlul de inițiativă legislativă de către un grup de deputați. Deși în titlul inițiativei se spune că este vorba de compensarea majorării prețurilor, în fapt, propunerea înseamnă, de fapt, acordarea unui supliment financiar către beneficiarii de pensii și alocații sociale de stat, cuantumul lunar al cărora nu depășește suma de 3.000 de lei. Deși recunoaștem contextul dificil și considerăm că sunt necesare măsuri suplimentare de susținere a celor mai vulnerabili, considerăm că măsura propusă nu este suficient de elaborată și țintită și nu există mecanisme pentru a asigura că resursele necesare pentru această măsură, estimate la peste 670 de milioane de lei pentru acest an, vor fi utilizate în scopul propus, adică pentru procurarea pâinii. În acest sens, mai eficiente sunt măsurile de reducere a prețurilor la pâine. Aș vrea să reamintesc că în luna februarie, Guvernul a aprobat mecanisme de subvenționare a producerii pâinii sociale, care este vândută la prețuri mici către categoriile de consumatori vulnerabili. De asemenea, așa cum am mai spus, Ministerul Muncii și Protecției Sociale este în proces de extindere a programului de ajutor social în urma reformei aprobate de Parlament. Programul de ajutor social reformat este cel mai eficient mecanism de susținere a păturilor vulnerabile pentru că acesta se adresează nu numai pensionarilor cu venituri mici, așa cum este propus în inițiativa legislativă, dar și persoanelor cu dizabilități, familiilor cu mulți copii, lucrătorilor cu venituri mici, precum zilierii din agricultură, sau șomerilor. În acest context, propunerea de a acorda compensații la pâine doar pensionarilor, deși ar avea un efect pozitiv asupra unei categorii de persoane, nu ar reprezenta cea mai eficientă modalitate de utilizare a fondurilor publice. De asemenea, finanțarea măsurilor prevăzute de inițiativa legislativă supusă avizării ar necesita fonduri suplimentare care nu sunt prevăzute în bugetul de stat, iar autorii proiectului nu au identificat sursele necesare. În acest sens, din păcate, proiectul de lege supus avizării nu poate fi susținut de guvern. Rog să susțineți avizul. Mulțumesc. Mulțumesc. Cine este pentru susținerea acestui aviz? Aprobat. În continuare, domnul Popescu, vă rog.
Stimată doamnă prim-ministru, stimați colegi, se prezintă atenției dumneavoastră proiectul hotărârii Guvernului cu privire la Comisia Guvernamentală pentru identificarea și achiziționarea imobilului destinat Ambasadei Republicii Moldova în Republica Franceză. Proiectul are drept scop crearea Comisiei Guvernamentale în vederea selectării și confirmării opțiunilor pentru procurarea sediului misiunii diplomatice din Republica Franceză. Ambasada Republicii Moldova în Republica Franceză de mai mulți ani se confruntă cu dificultăți majore în identificarea unui imobil pentru chiria sediului. Acest lucru creează probleme serioase pentru asigurarea unor servicii consulare de calitate pentru concetățenii noștri din diasporă. Aceste dificultăți sunt generate de mai multe cauze obiective, printre care lipsa de interes a proprietarilor de a încheia contracte de locațiune cu misiunile diplomatice străine pe motivul exonerării acestora de la prevederile cadrului legal, în virtutea privilegiilor și imunităților, obiecții din partea locatarilor imobilului sau cartierului provocate de fluxuri de cetățeni care se prezintă la sediul misiunilor pentru solicitarea serviciilor consulare. În plus, plata chiriei imobilor este între 18 și 25 de mii de euro pe lună, la care este necesar să fie adăugate și investiții pentru organizarea, amenajarea secției consulare, dar și oferirea garanțiilor suplimentare sub forma garanțiilor bancare, a depozitelor de garanție mai mari de 6 luni de chirie, fie a unor garanții din partea persoanelor fizice sau juridice. Fără un sediu adecvat, misiunea diplomatică are riscul suspendării temporare a programului consular și poate asigura activitatea diplomatică doar de la distanță. Ori în perioada estivală, cererea pentru servicii consulare din partea cetățenilor moldoveni, inclusiv celor urgente, se dublează. Practic, în viitor, deținerea unui imobil propriu va avea un impact pozitiv asupra bugetului țării, diminuând considerabil cheltuielile viitoare pentru chirie. Achiziția va consolida și efortul de creare a condițiilor decente pentru deservirea cetățenilor Republicii Moldova aflați peste hotare, solicitanți de servicii consulare. Proiectul a fost avizat de autoritățile competente, comentariile și propunerile cărora au fost acceptate și integrate în proiect. Ne dorim, prin activitatea acestei comisii constituite, să asigurăm un grad de transparență necesar unei astfel de decizii și achiziții. Rog susținerea proiectului. Vă mulțumesc. Cine este pentru susținerea acestui proiect? Aprobat. Și acum, referitor la prelungirea stării de urgență, votată ieri de Comisia Situației Excepționale, doamna Misail Nikitin. Stimată doamnă prim-ministru, stimați membri ai Guvernului, se propune Guvernului Republicii Moldova de a înainta Parlamentului solicitarea de a prelungi starea de urgență pe întreg teritoriul țării, declarată prin hotărârea Parlamentului numărul 41 din 2022, pentru o perioadă de 45 de zile, începând cu data de 24 iunie 2022. Gestionarea în regim de urgență a fluxului migrațional și adaptarea sau crearea instrumentelor care să realizeze acest obiectiv, precum și gestionarea amenințărilor ce vizau securitatea națională și energetică a Republicii Moldova, au fost posibile printr-o serie de derogări de la cadrul normativ pe care Comisia pentru Situații Excepționale le-a dispus. Totodată, doar prin eforturi conjugate a tuturor celor implicați, societate civilă, voluntari, autorități publice locale, parteneri de dezvoltare și autorități publice centrale, a fost posibilă gestionarea acestei situații. Astfel, măsurile dispuse au vizat securitatea frontierii, ordinea și securitatea publică, gestionarea fluxului de refugiați, plasamentul temporar al acestora, încadrarea copiilor în procesul educațional, asistența medicală acordată refugiaților și incluziunea socială a acestora. Măsurile dispuse la fel au vizat asistența financiară și ajutorul umanitar, facilitățile financiare acordate în vederea susținerii refugiaților, dar și asigurarea energetică a țării, precum și procedurile necesare pentru gestionarea crizei în domeniul transportului comercial de mărfuri și minimizarea consecințelor întreruperii lanțurilor de aprovizionare. Autoritățile statului monitorizează în permanență situația în scopul prevenirii și anticipării efectelor pe care pot amenința securitatea Republicii Moldova, ordinea publică, precum și alte aspecte ale vieții sociale și economice.
Analiza situației de la frontiera de stat a Republicii Moldova, efectuată de Ministerul Afacerilor Interne, constată că în prezent fluxul de refugiați este mai scăzut comparativ cu cel de la începutul războiului din Ucraina, însă situația impredictibilă din Ucraina poate conduce în orice moment la o nouă creștere considerabilă a acestui flux. Conform informației actualizate, în prezent pe teritoriul Republicii Moldova se află peste 73.200 de cetățeni ucraineni, din care peste 40.650 sunt copii. În perioada 24 februarie, 19 iunie, curent, un număr aproximativ de 462.700 cetățeni ucraineni au intrat pe teritoriul Republicii Moldova prin segmentul moldo-ucrainean. Concomitent, efectele războiului afectează conexiunile comerciale și lanțurile logistice, inclusiv de produse alimentare, aprovizionarea cu produse petroliere, supra-solicitând totodată infrastructura de transport din Republica Moldova. Prin urmare, sunt necesare redimensionarea și reevaluarea soluțiilor și măsurilor care să consolideze procesele de importanță vitală în Republica Moldova și în întreaga regiune. De asemenea, în condițiile actuale, întrucât se păstrează în continuare riscuri în privința securității aprovizionării Republicii Moldova cu energie electrică, gaze naturale și produse petroliere, prelungirea stării de urgență este importantă pentru a dispune de posibilitatea de a interveni prompt și a asigura toți consumatorii cu resurse energetice și pentru a menține securitatea energetică a statului. În situația actuală este nevoie și în continuare de pârghii și instrumente care să permită luarea deciziilor rapide și eficiente, care din păcate nu pot fi adoptate în condițiile cadrului normativ obișnuit. În contextul celor expuse, rog susținerea proiectului. Vă mulțumesc. Domnul Spânu, în privința securității energetice, dacă vreți să adăugați? Da, stimată doamnă prim-ministru, noi am discutat și ieri la Comisia Situației Excepționale. Atâta timp cât Republica Moldova nu are un contract pentru livrarea de energie electrică pentru o perioadă care să depășească termenii la care noi semnăm acum o lună, și aici mă refer la un termen de minim 6 luni, la fel, având un contract de livrare a gazelor cu multe incertitudini care le avem din partea Gazprom, evident că Ministerul susține această decizie, pentru că pentru noi și pentru întreg guvernul cel mai important este să ne asigurăm că cetățenii, economia, în continuare vor avea acces la resurse energetice neîntrerupt. Vă mulțumesc. Întrebări sau comentarii? Dacă nu sunt, atunci cine este pentru aprobarea acestei hotărâri și propunerea Parlamentului pentru a prelungi starea de urgență pe 45 de zile? Votat. Vă mulțumesc foarte mult. Aici încheiem ordinea de zi publică.